Bună ziua, cred că putem începe. Să-mi confirmați, vă rog, dacă mă aud, dacă mă vedeți. Da, se aude și se vede. Sim. Se aude și se vede. Ok. Bun. Mă numesc Diana Todia. O să vă spun câteva lucruri despre mine. Mulțumesc frumos pentru confirmare. Sunt psihoterapeut în abordarea cognitiv-comportamentală. Lucrez de 8 ani de zile pe o secție de oncopediatrie cu copiii și adolescenții bolnavi de cancer și totodată de 7 ani de zile am un cabinet individual de psihologie. Totodată sunt în anul 3 la doctorat. Realizez un doctorat interdisciplinar prin școala interdisciplinară de la Universitatea din București. De aceea sunt și prezentă aici. Poate vă puteți întreba ce caută un psiholog aici. Mi-am dorit foarte mult să studiez o temă interdisciplinară prin care să unesc tematica de supraviețuitor de cancer, pasiunea mea fiind psiho-oncologia, și totodată partea de computer science. Astfel încât astăzi o să doresc să vă prezint cum se poate uni și cum poate ieși ceva foarte frumos între psihologie și zona de computer science. Îmi doresc foarte mult să fie o discuție cât mai deschisă, astfel încât dacă aveți întrebări, o să vă rog să mi le adresați. Nu sunt întrebări care trebuie adresate doar la finalul prezentării. Chiar am încercat să fac să fie ceva de interes pentru voi, pentru că cred că pe lângă fiecare părticică pe care ne o alegem să o facem în viața noastră, e foarte frumos când reușim să ne întâlnim cu tematicile pe care le studiem cu toții. Am pregătit și o prezentare. O să dau share. Nu am mai folosit această platformă, dar o să apelez tot la voi ca să-mi spuneți dacă se vede sau nu. Bun. Aș avea nevoie să-mi confirmați dacă se vede. Se vede. Ok. Bun. Dacă aveți întrebări, pentru că deocamdată nu vă pot vedea, o să vă rog pur și simplu să vă deblocați microfonul și să adresați întrebarea. Dacă nu, o să o văd în scris după ce finalizez prezentarea. Dar cel mai bine puteți pur și simplu să deblocați microfonul și să discutăm. Bun. O să vreau să vă prezint următoarea tematică, sănătatea mentală în diferite etape ale supraviețuirii cancerului, un studiu de procesare a limbajului natural al postărilor Reddit. Este un studiu pe care l-am realizat împreună cu colega mea de la doctorat, este și anul 3, Ana Bucur, și împreună cu coordonatorul meu, Ioana Podina, și face parte din proiectul iCare. Proiectul iCare este un proiect de cercetare care își propune să realizeze un chatbot, adică un bot care să ne ajute pe partea de evaluare a depresiei, a anxietății și al stresului post-traumatic. Din acest proiect de cercetare face parte și studiul pe care o să vi-l prezint. Și prima întrebare ar fi de unde a plecat și curiozitatea noastră, ce ne spune analiza conținutului pe platforma Reddit despre supraviețuitorii de cancer. Nu știu în ce măsură cunoașteți platforma Reddit sau nu. Recunosc că eu am descoperit-o mai mult de îndată ce m-am interesat foarte mult de cum putem uni această zonă a limbajului din rețelele sociale și totodată ceea ce facem noi în zona de psihologie, astfel încât am descoperit platforma Reddit. Și ce este frumos, aș putea spune frumos, chiar interesant la platforma Reddit, este faptul că sunt foarte multe subcategorii, putem să le spunem și grupulețe, de interes, astfel încât noi ne-am interesat și de acolo am luat și participanți supraviețuitori de cancer din zonele de interes, adică de pe diferite subcategorii, subreddituri, care se numeau cancer free sau onco sau orice este în zona de cancer. Asta ne-a ajutat foarte mult ca să putem recruta participanți.
Întrebările echipei de cercetare au fost următoarele și, din punctul meu de vedere, niște întrebări foarte interesante. Va fi analiza conținutului de pe rețelele sociale Reddit suficient de fin ajustată pentru a reflecta caracteristicile diferite ale limbajului în funcție de timpul trecut de la diagnosticare? Și totodată se va confirma literatura autoraportată a supraviețuitorilor de cancer? Practic, ce ne-am dorit să vedem? Ne-am dorit să vedem dacă modul cum postează și discută oamenii care au avut un diagnostic oncologic, dacă modul cum aceștia discută ne ajută să ne dăm seama de anumite nuanțe. Când mă refer la nuanțe, la ce mă refer? Să ne indice cumva că am putea vorbi de anumite semne care duc în zona de depresie sau semne care duc în zona de anxietate. Dar nu doar, am mai făcut și altceva. Și totodată am vrut să vedem dacă ceea ce vom descoperi prin partea de NLP, prin partea de analiză a textului, va fi conform studiilor pe care le avem noi, și când mă refer la noi, mă refer la psihologi, la studiile pe care le avem noi în zona de psihologie. O să vă spun un pic mai multe despre asta. Deci, practic, ce am făcut? Am luat un om pasionat și interesat de zona de psiho-oncologie, care își dorea să afle mai mult despre supraviețuitori de cancer. Ca și definiție de lucru, căci este un aspect important, când ne referim la supraviețuitori de cancer, ne referim la cele persoane care au fost diagnosticate cu un tratament oncologic, sunt în curs de tratament oncologic sau au finalizat tratamentul oncologic. Deci, practic, am folosit definiția de lucru ca fiind supraviețuitor de cancer de îndată ce ai fost diagnosticat cu o boală oncologică. Deci nu doar după ce ai finalizat tratamentul. Deci am luat această pasiune, am luat cealaltă pasiune din zona de computer science a colegii mele și împreună cu coordonatorul nostru, care a fost pasionat de zona interdisciplinară, am încercat să vedem dacă psihologia și computer science-ul vor ajunge la același rezultat. Dar, de ce? Poate vă întrebați, poate nu, dar simt nevoia să vă zic, de ce ne-am dus noi pe aceste analize ale textului. Da? Și aici o să vreau să vă citesc acest text. Pentru că în tot cursul istoriei, oamenii de știință și oamenii de rând au crezut că cuvintele noastre conțin indicii subtile despre ceea ce suntem ca oameni din punct de vedere psihologic. Ceea ce vă puteți întreba, oare este adevărat? Însă modalitățile în care limbajul a fost utilizat pentru a deduce procesele psihologice au suferit schimbări dramatice în timp și cu tehnologiile computaționale moderne și sursele de date digitale suntem la marginea unei revoluții masive în cercetarea analizei limbajului. Astfel încât, în ziua de astăzi, precum o să vedeți și în studiul pe care noi l-am derulat, avem foarte multe softuri care ne ajută să analizăm cât se poate de bine limbajul. Cu ce scop? Limbajul din rețelele sociale. Cu ce scop? Pentru a putea pregăti, de exemplu, strict din punct de vedere psihologic, diferite programe de prevenție a depresiei, de prevenție a anxietății. Vă încurajez foarte mult să încercați să gândiți interdisciplinar. Deci să încercați să duceți cunoștințele voastre un pic mai mult în toate domeniile de interes. Cum am făcut noi asta? Momentan le avem doar în varianta de preprint, acest studiu despre care o să vă vorbesc. Ipoteza noastră a fost următoarea, că pentru supraviețuitorii de cancer cu o scurtă durată de la finalizarea tratamentului oncologic, va fi mai mult conținut Reddit, etichetat ca fiind depresiv sau anxios, decât pentru cei aflați în stadiile de tranziție și supraviețuire pe termen lung. De ce am plecat noi de la ipoteza aceasta? Pentru că studiile de psihologie ne arată faptul că cei care sunt aflați la începutul unui tratament, deci au aflat poate chiar în primele 6 luni sau un an un diagnostic de cancer, sunt un pic mai predispuși să aibă diferite simptome de depresie sau de anxietate
decât cei care au finalizat tratamentul oncologic sau care au trecut sau a trecut pentru ei mai mult timp de la finalizarea tratamentului. De asemenea, am mai avut o ipoteză de lucru. Am prevăzut faptul că în stadiul de supraviețuire pe termen lung va fi mai puțin conținut depresiv și anxios comparativ cu celelalte două stadii. Aș vrea să vă arăt care sunt abordările, presupunerile acestea. Au plecat de la două teorii din psihologie. Primul este modelul diateză-stres, care este un cadru psihologic pentru a înțelege cum stresul afectează sănătatea mentală. Practic, ceea ce v-am spus eu mai înainte, dacă se întâmplă un eveniment stresant, eu am tendința să somatizez și nu doar să somatizez, să simt foarte intens, fie trăsături din zona de anxietate, fie trăsături din zona de depresie. Totodată, am mai folosit, ca și teorie, modelul adaptării supraviețuitorului de cancer. Un cadru teoretic care discută cancerul ca fiind o boală cronică. Ce înseamnă această teorie? Cum că cancerul ar fi o boală cronică, ar presupune faptul că, de îndată ce cineva a fost diagnosticat cu cancer, cumva această identitate a cancerului va fi prezentă foarte mult timp pentru el, astfel încât problemele psihologice nu se finalizează doar odată cu finalizarea tratamentului oncologic, ci se continuă și foarte mult timp după tratament. De aceea ne-a interesat să împărțim supraviețuitorii pe 3 etape și o să vedeți imediat despre ce etape vorbim mai exact. În afara căutării textelor cu conținut depresiv și anxios, am căutat de asemenea texte care ar putea conține termeni legați de sinucidere și de cancer. Ne-a interesat foarte mult să vedem cam care sunt tematicile, care sunt cuvintele cheie pe care le folosesc aceste persoane diagnosticate cu cancer în acele subreddituri. De asemenea, am mai analizat și sentimentul general al discursului, dacă discursul este unul pozitiv sau dacă discursul este unul negativ. Totodată, tot din zona în care ne interesa să vedem cât mai concret despre ce discută aceste persoane, am examinat de asemenea ceea ce am denumit preocupări personale, adică termeni legați de moarte, școală, loc de muncă, bani, imagine corporală. Trec pe partea de metodologie, ca să fie un pic mai clar ce am făcut. Am colectat date de la 187 de utilizatori de Reddit care au primit un diagnostic de cancer, au fost la momentul colectării sub tratament sau au finalizat tratamentul. Ceea ce este foarte diferit și ne place să spunem nouă, echipei de cercetare, mai special, este faptul că am luat fiecare supraviețuitor de cancer găsit pe acea platformă și l-am contactat individual. Adică, noi am pus pe acele subreddituri postări cum că colectăm participanți și le-am oferit pe o platformă, se numește Question Pro, un loc unde ei să răspundă la diferite date demografice. Astfel încât am avut cât de precis se poate anul diagnosticării de la ei, ceea ce ne-a ajutat să-i punem în cele 3 faze. Și o să vedeți imediat despre ce faze vorbim. A fost foarte interesantă această interacțiune individuală cu fiecare participant, pentru că am putut descoperi dacă există interes pentru ei în zona aceasta și totodată am putut, de îndată ce am finalizat studiul, să le transmitem și lor rezultatele. Bun. Participanții au fost împărțiți în funcție de timpul de la diagnosticare și am avut 3 categorii. I-am avut pe supraviețuitorii de scurtă durată, 0-2 ani după ce au primit diagnosticul. Am avut o categorie de supraviețuitori în tranziție, între 2 și 4 ani după ce au primit diagnosticul de cancer. Și am avut supraviețuitorii de lungă durată, adică 5 ani de la diagnostic. Supraviețuitorii au avut între 18 și 73 de ani și majoritatea participanților au fost femei. Dar dacă vă uitați, avem un procentaj de 52,4%. Deci putem spune că au fost cât de cât categorii egale.
Și totodată, ce a fost în avantajul nostru a fost faptul că am putut să le luăm diferite date demografice. Până aici sunt întrebări. Deci orice puteți întreba. Să opresc să văd dacă s-a scris ceva în chat. Bun, sunteți încă la primul slide. Nu se văd slide-urile? Puteți și să-mi scrieți aici dacă se văd slide-urile? Se văd. Bine. Mulțumesc frumos, Edi. Perfect. Atunci o să continuăm. Bun. În ceea ce privește tipul de cancer, pentru că am luat și aceste date demografice, principalele tipuri de cancer pe care le-am avut au fost leucemia, cancerul testicular și cancerul mamar. Majoritatea participanților au raportat că nu au experimentat un episod de recidivă a cancerului. Ce este parte de recidivă a cancerului este atunci când cancerul revine. Da, am finalizat tratamentul, sunt ok, dar din păcate unele tipuri de cancer au mari șanse de recidivă. De ce ne interesa foarte mult această parte? Pentru că ne interesa să vedem dacă apare frica de recidivă. Adică frica că va reapărea cancerul. De ce ne interesa dacă apare frica că va reapărea cancerul? Pentru că ne interesa dacă sunt texte în zona de anxietate. Și aici sunt pur și simplu date despre ce stadii au avut fiecare tip de cancer. Da, principalele stadii de cancer sunt 4 la număr, e stadiul 1, e stadiul 2, e stadiul 3, e stadiul 4. Ne-a interesat puțin să vedem și partea aceasta, să vedem dacă vorbim despre participanți care au poate un diagnostic mai favorabil, pentru că cu cât ai un stadiu mai mic, 1 sau 2, cu atât vindecarea are șanse mai mari de reușită, sau cei care sunt în stadii un pic mai îndepărtate, late stages, le spunem, de 3 sau 4, care și ele au șanse de reușită, dar un pic mai micuțe. Bun. Studiul a analizat și analizează datele de la. Deci acești supraviețuitori am împărțit în felul următor. 74 de supraviețuitori de scurtă durată, adică au finalizat tratamentul de puțin timp, sau au fost diagnosticați cu cancer de puțin timp, 55 de utilizatori în etapa de tranziție, adică au între 2 și 4 ani de când au fost diagnosticați cu cancer, și 55 de utilizatori din intervalul de supraviețuire de lungă durată. De aceea spun că este un plus foarte mare prin simplu fapt că noi am ales să colectăm fiecare participant, să contactăm fiecare participant individual, pentru că am putut avea pentru ei anul diagnosticării. Și având anul diagnosticării, a fost foarte ușor pentru noi să putem analiza strict acele postări care sunt în zonele de interes pentru noi. Iar aici sunt strict câteva date care se referă strict pe numărul mediu de postări pentru fiecare participant. Metode. Până acum am vorbit foarte mult, poate de interes, poate nu, dar e important să vedem și partea aceasta interdisciplinară, despre supraviețuitorii de cancer, cum am ales să împărțim supraviețuitorii de cancer și de ce am ales să facem asta. Acum o să vă vorbesc puțin în zona de computer science, dar cu o mare observație, nu sunt specialist în zona de computer science. Toate aceste analize au fost făcute de către colega mea, sub supervizarea supervizorului său. Dar le am aici pentru voi să vi le prezint. Avem următoarele metode pentru acest studiu. Analiza discursului bazată pe text. Termenii legați de cancer au fost extrași din postările utilizatorilor de pe Reddit folosind glosarul cancer.org cu 943 de cuvinte, care este una dintre resursele utilizate și într-un alt studiu, care
a contribuit pentru un lexicon de cancer de sân. Totodată, v-am lăsat și software-ul pe care l-am utilizat pentru a extrage caracteristici pentru emoțiile negative și pozitive, pentru că v-am spus că ne-a interesat și această parte. Categoriile de interes. Dacă Da. mă auziți? Da. Da. Ați trecut de slide-ul 8? Sunt la slide-ul Adică la mine 12. Ok. Înseamnă că nu se updatează. Nu, nici la mine. La majoritatea cred că e așa. Nu se updatează din cauza aplicației și toți am rămas la slide 8. Of. Ce păcat. Da, să vedem ce facem. Aveți cum să ne dați poate un link la acest PowerPoint sau este undeva ca eventual să urmărim noi? Da, se vede. Cred că dumneavoastră deduceți pe prezentare, eventual dacă ați prezentat direct din aplicație să nu mai dați pe prezentare, am vedea că acum suntem la slide-ul 10. Acum se vede, de exemplu. Da, cât timp nu dați prezentare se vede. Se vede slide-ul 10 dacă pe acesta îl arătați. Și acum dacă dau așa, vedeți? Da. Da? Ok. Atunci las așa mai micuț, dar dacă se vede e perfect. Dacă nu se vede, din nou să-mi spuneți, vă rog. Bine? Ați vrea să reiau de la slide-ul 8 sau e ok? Dacă puteți trece un pic prin ele așa să vedem. Trecem. Dar vă rog foarte mult, dacă nu se vede, să-mi spuneți ca să putem relua. Da? Că dacă e de interes pentru voi, ar fi păcat. Bun. Deci aici era strict pe partea de metodologie. Da, sunt strict părțile demografice, nu o să mai stau să vi le prezint. Oricum, cine are nevoie de prezentare, vă rog, vă încurajez să scrieți organizatorilor și ei mă vor contacta și o să fac să ajungă prezentarea spre voi. Bun. Păi mai bine o puneți și oricum aici pe chat sau, nu știu, ne trimiteți tuturor ca să nu mai spunem individual organizator. Cine are nevoie de ea o să poată să o ceară organizatorilor la final. Bine? Bun. Da. Pe slide-ul 9, mulțumesc. Pe slide-ul 9 v-am prezentat strict tipurile de cancer și stadiile de cancer și v-am vorbit puțin despre de ce ne-a interesat această parte. Iar pe urmă am ținut neapărat să vă prezint cum au arătat un pic datele noastre. Ne-am dorit foarte mult, pentru că este un aspect foarte important în partea de cercetare, să avem cele 3 categorii cât de cât asemănătoare ca și grup. Astfel încât am avut 74 de supraviețuitori în categoria de scurtă durată. Ce înseamnă scurtă durată? Care au primit un diagnostic în ultimii 2 ani. Am avut 55 de utilizatori în etapa de tranziție. Ce înseamnă tranziție? Cei care au primit un diagnostic a trecut 2, respectiv până la 4 ani de la primirea unui diagnostic și pe urmă am avut 55 de utilizatori în intervalul de supraviețuire de lungă durată, adică peste 5 ani de la diagnosticare. Aici v-am lăsat numărul de postări, acum puteți să îl vedeți și mulțumesc că mi-a semnalizat cu privire la acest lucru. Strict partea de metode despre care v-am vorbit și ajungem la următorul slide. Categoriile de interes care reprezintă preocupările personale utilizate în acest studiu au fost. Știți că v-am spus că ne-a interesat foarte mult să încercăm să facem puțin o categorie, să încercăm să vedem puțin cam care sunt preocupările personale pe care le au supraviețuitorii de cancer strict în această platformă Reddit. Astfel încât preocupările pe care le-am găsit noi de interes și totodată preocupări pe care le-am găsit și în literatura de specialitate sunt sau au fost partea de moarte, iar aici v-am dat un exemplu cum a fost acesta identificat, școala, jobul, banii, imaginea corporală și partea de preocupări sexuale. Urmează la partea de rezultate să vorbim un pic despre aceste preocupări personale și să vedeți ce am descoperit.
Pe urmă, la partea de analiza discursului bazată pe învățare automată, am explorat mai departe indicele depresiei prin intermediul unui model automat pentru detectarea postărilor depresive din discursul de pe rețelele sociale ale utilizatorilor. O să vă ofer și bibliografie la final, de aceea nu aș ține neapărat să vă ofer prezentarea acum, pentru că aș mai vrea să vă pun și partea de bibliografie, căci nu o am pe toată și să o aveți cât de utilă se poate, să puteți să apelați și la acele bibliografii. De aceea am spus nu pentru cine m-a întrebat, deci mulțumesc de înțelegere. Și mai avem și analiza modelării tematicii automate. Conținutul încărcat de depresie și anxietate a fost investigat în plus pentru a înțelege subiectele discutate pe Reddit de supraviețuitorii de cancer. Și aici puteți să vedeți cum am făcut asta. Totodată am avut și analize de date calitative. Poate vă puteți întreba, ok, dar de ce până acum am folosit diferite software-uri sau diferite metode automate care pot să ne ajute să descoperim ceea ce ne interesează, dar strict pentru partea de tematică, pe partea de suicid, nu am folosit la fel. Pentru că am avut prea puține date, astfel încât am recurs la adnotatori. Eu am fost unul dintre adnotatori, împreună cu o altă colegă de-a mea de la doctorat, psiholog și ea, și pur și simplu am luat și am adnotat toate aceste tematici din zona de suicid. Exact ceea ce am scris și aici. Deci, modelarea topicului nu a fost potrivită pentru acest scop, deoarece aveam puține texte etichetate ca fiind legate de sinucidere. Aproximativ 260, mult mai puține decât textele despre anxietate și depresie. Și v-am lăsat aici numerele ca să înțelegeți puțin la ce ne referim. Am urmat manualul un procedeu în 2 etape. O să aveți bibliografie pentru asta, dacă o să vă intereseze la un moment dat să faceți ceva calitativ. Am stabilit categoriile și pe urmă postările au fost anotate manual. Am stabilit împreună cu echipa de psihologi care vor fi categoriile și categoriile au fost 3 la număr. 1. Exprimarea gândurilor sau tentativelor suicidare din trecut sau prezent. 2. Oferirea de sprijin și discutarea formală despre suicid și texte care nu sunt relevante pentru sinucidere. Aș vrea să vă ofer și un exemplu. Când vorbim despre texte care nu sunt relevante pentru sinucidere, vorbim strict că, la un moment dat, când am adnotat, am putut vedea că sunt diferite texte în care apărea cuvântul suicid, dar era vorba despre un joc sau era vorba despre un film. Deci nu era ceva neapărat legat de ceea ce se întâmplă. Strict la al doilea, căci m-am dus invers, sunt la 3, acum sunt la 2, la oferirea de sprijin și discutarea formală despre asta, erau diferite texte în care spuneau, uite, eu am avut un bunic care la un moment dat nu s-a simțit bine și și-a dorit să își ia viața, dar l-am încurajat să nu facă asta. Sau poate la un moment dat te poți simți în așa fel, eu te-aș încuraja să nu faci asta. Sau așa mai departe. Și la 1, exprimarea gândurilor sau tentativelor suicidare din trecut sau prezent, ne-a interesat fix acele texte unde participantul spunea cât de clar se poate, m-am gândit să-mi iau viața, m-am gândit că nu mai contez și că nu mai vreau să trăiesc și m-am gândit să fac ceva cu privire la asta. Ceea ce văd eu ca o parte bună, și aș vrea să o împărtășesc cu voi, din datele calitative, nu prea dar o să discutăm imediat la rezultate, dar țin să vă spun acum că e un subiect mai sensibil. Nu prea am avut foarte mult spre deloc în prima zonă de exprimarea gândurilor sau tentativelor suicidare din trecut sau prezent și am avut foarte multe în categoria a doua de oferirea de sprijin și discutarea formală despre cancer. Totodată, asta este în concordanță cu literatura de specialitate, care susține, printre altele, cum că Reddit-ul este o platformă de suport, astfel încât aceste subreddituri, mai ales subredditurile specifice de cancer, sunt subreddituri unde oamenii se încurajează între ei.
ceea ce ne arată că era destul de normal ca la noi să avem foarte mult în zona de oferire de sprijin și discutarea formală despre acest lucru. Bun. Numai puțin. Și acum mergem la rezultate. Rezultatele au fost conforme cu literatura de specialitate din zona de psihologie. Supraviețuitorii de cancer de lungă durată au avut mult mai puține postări depresive și semnificativ mai puțin termeni încărcați de anxietate decât supraviețuitorii de scurtă durată, dar fără diferențe semnificative comparativ cu faza de tranziție. Atenție! Țin să menționez un aspect foarte important. Noi nu am căutat să diagnosticăm persoanele acestea cu depresie sau cu anxietate. Strict am folosit zona de NLP pentru a vedea dacă sunt postări care au cuvinte care sunt în zona de depresie, respectiv dacă sunt postări care sunt în zona de tematică a anxietății. Este conform cu literatura de specialitate din psihologie acest rezultat, pentru că, la fel cum spuneam și la începutul prezentării, la momentul diagnosticării, respectiv supraviețuitorii de scurtă durată, din momentul diagnosticării până la 2 ani după ce a trecut diagnosticarea, e posibil să se confrunte cu mai multe stări de incertitudine, îngrijorări, tristețe, decât cei de lungă durată. Și vă amintesc că de cei de lungă durată vorbim despre cei peste 5 ani, la care a trecut destul de mult timp. Da? În plus, ce am mai descoperit e faptul că supraviețuitorii de cancer de scurtă durată au folosit mai multe cuvinte despre moarte, școală și imagine corporală decât supraviețuitorii de cancer de lungă durată, dar mai puține cuvinte despre bani decât supraviețuitorii de cancer în tranziție, în timp ce supraviețuitorii de cancer de lungă durată au folosit mai puține postări și cuvinte legate de cancer, în general, decât supraviețuitorii de cancer de scurtă durată și de tranziție. Strict ultimul rezultat, iarăși este foarte interesant pentru mine ca și psiholog. De ce? Pentru că doar îmi confirmă ceea ce am spus și mai devreme. Da? Cu cât trece mai mult timp de la diagnostic, cu atât o să găsesc în postările de pe Reddit, în cazul nostru, mult mai rar cuvântul cancer, cuvânt care a fost de referință pentru noi. Ce am mai găsit pe partea de rezultate? Supraviețuitorii pe termen scurt au utilizat semnificativ mai multe cuvinte de depresie și anxietate decât supraviețuitorii pe termen lung, fără diferențe semnificative față de perioada de tranziție, exact ceea ce am menționat și mai înainte. Frecvența cuvintelor legate de suicid a fost relativ constantă între categoriile de supraviețuire. Majoritatea postărilor legate de suicid se refereau, ce v-am spus mai devreme, la oferirea de sprijin sau la discutarea formală și teoretică despre suicid. Și aici doar v-am relatat ceea ce v-am menționat mai devreme, strict pe partea de gânduri de suicid și tematică în zona suicidului. În ceea ce privește preocupările personale, supraviețuitorii de cancer în stadiu scurt, de scurtă durată, au utilizat mai multe cuvinte legate de moarte, școală și cor, comparativ cu supraviețuitorii cu cancer în stadiu de lungă durată, dar mai puține cuvinte legate de bani, comparativ cu supraviețuitorii în perioada de tranziție. Iar acum, nu știu cât de bine se vede, dar o să vă spun și oricum dacă o să primiți PPT-ul o să vă puteți uita și singuri. În figura aceasta avem principalele subiecte per grup de supraviețuire pentru A, conținuturile relevante pentru depresie și pentru B, conținuturile relevante pentru anxietate. O să încerc să vă măresc un pic, să vedem dacă se vede. Oare vedeți? Da, vedem. Se vede. Bun, bine. Mulțumesc! Lucrez foarte mult cu feedback, deci am nevoie de feedback de la voi ca să simt că sunteți aici cu mine. Da?
Dar spuneam, oricum o să primiți slide-urile și o să vă puteți uita un pic mai bine. Și aș vrea să vă mai arăt o imagine care este foarte interesantă și care a fost foarte interesantă pentru noi. Dar o să fac un pic mai micuț. Bun. Strict pe partea de analiza tematicii, pentru că v-am vorbit de partea de analiză a tematicii. Analiza tematicii arăta că supraviețuitori pe termen lung, mai mult decât cei din alte stadii ale supraviețuirii, au resurse pentru a-și împărtăși experiențele cu privire la ideile suicidare și problemele de sănătate mentale, oferind în același timp sprijin comunității de supraviețuitori. O să mă uit să văd ce ați scris. Da, nu văd mesajele, e adevărat. Mulțumesc. Mulțumesc, Ane, că ai menționat. Deci acum se vede cum trebuie, se vede dacă nu mai dați full screen. Mulțumesc, Dan. Bun, Mihai. Cum a reacționat programul dacă ai input am pune? Sunt depresiv, dar sub formă de glumă. Mihai, nu înțeleg întrebarea. Bun. Revenim. Iar aici puteți vedea top 10 cele mai frecvente cuvinte pentru fiecare conținut tematic cu privire la cancer. Promit, Andreea, văd că mi-ai dat o întrebare, promit că revin la întrebări, să le pot vedea după ce finalizez prezentarea. Da? Mai sus avem strict în zona de depresie, că v-am menționat că ne-a interesat foarte mult partea de depresie și partea de anxietate, da? Și puteți vedea că printre principalele cuvinte avem cancer, se regăsește foarte mult, tratament, chimioterapie, care este unul dintre principalele tratamente de cancer, da? Dar totodată puteți să vedeți și ceea ce se regăsește pe partea de anxietate și e destul de interesant pentru toți cei care sunt interesați să descopere mai mult de zona aceasta, pentru a vedea clar care sunt cele mai frecvente cuvinte, fie că vorbim de tematică în zona de depresie, fie că vorbim de tematică în zona de anxietate. Ca și concluzii, în general, aceste rezultate despre care am vorbit arată că efectele negative asupra sănătății mentale sunt mai frecvente în perioada imediat următoare diagnosticării cancerului. A fost foarte frumos pentru noi să observăm că ceea ce am reușit să facem și cu partea de NLP s-a confirmat cu ceea ce credeam și știam noi în studiile de specialitate. În ceea ce privește semnificația clinică, studiul curent ar putea informa programele viitoare de intervenție precise la fiecare etapă a supraviețuirii cancerului. Ne-a interesat foarte mult să vedem cum discută supraviețuitorii de cancer în aceste trei categorii. Pentru că știind și descoperind toate aceste lucruri, putem să ne uităm la fiecare categorie în parte și să încercăm, la rândul nostru, ca și psihologi, să facem intervenții specifice, fie că vorbim de grupuri de suport, fie că vorbim de lucru individual, de ședințe de terapie, pentru supraviețuitorii de cancer care necesită sau caută ajutorul de la un psiholog. Îmi cer iertare pentru problemele tehnice și pentru că nu m-am descurcat așa de bine cu platforma, dar sper că măcar o persoană de aici, dacă a fost interesată și intrigată de ceea ce facem noi pe partea aceasta de cercetare, când încercăm să combinăm psihologia cu partea de computer science, dacă am găsit cel puțin o persoană interesată, e mai mult decât o bucurie pentru mine. Aveți aici datele de contact. Dacă doriți să aflați mai multe despre cercetare, dacă aveți întrebări mai specifice despre cercetare, vă rog foarte mult să-mi scrieți. Da, mi-ar plăcea foarte mult să vă aud, mi-ar plăcea foarte mult să vă cunosc părerea și sper că a fost ceva interesant pentru voi și vă doresc zile frumoase în cadrul acestei conferințe. O să mă uit acum pe chat. Bun. Ok.
Bun, hai să vedem, Mihai. Dacă am dat programului un mesaj, de exemplu, nu îmi place viața, dar o suport, în ce categorie ne-ar pune mesajul? Ok. Acum te referi strict la cele automate pe care le-am folosit și te întrebi unde ar pune acest mesaj sau strict din partea unui anotator manual. Da? Pentru că sunt două răspunsuri diferite. Dar cred că e o întrebare foarte bună și ai putea să pleci de la această întrebare și să studiezi mai mult în zona aceasta, din partea calculatorului. Adevărul adevărat este că nu știu, Mihai. Nu știu unde ar pune calculatorul strict această parte. Bun. Mulțumesc, Mihai, pentru întrebare. Dacă mai ai și alte întrebări, te ascult. Dacă sunt alte întrebări, vă rog, sunt aici, le ascult. Cu drag, Mihai. A vrut cineva să spună ceva? Sau orice altă curiozitate aveți voi? Mulțumesc frumos, Dan. Îmi permit să vă zic prenumele. Cum vi se pare studiul? V-am intrigat? Cum vi se... Mulțumesc, Mihai. Ok. Dacă nu mai sunt alte întrebări? Teodora. Bun. Mulțumesc mult, Teodora. Ce alegeți între această combinație și terapie? Mai exact, poți să fii un pic mai specifică, Teo, te rog, la ce te referi această combinație și terapie? Pentru că momentan, din păcate, nu mi este foarte clar. Teo, sper să revii cu întrebarea. Edi, din supraviețuitorii de cancer, cât de mulți se temeau că le poate reveni cancerul? Foarte puțini. Deci am avut foarte puțini în lotul acesta, nu am exact numerele la mine, dar au fost destul de puțini, pentru că noi, atunci când am strâns datele demografice, le-am dat și o scală a fricii de recidivă a cancerului și s-au regăsit foarte puțini. Dar, într-un alt studiu pe care îl realizez, care a fost realizat pe un lot cu foarte mulți supraviețuitori de cancer din România, de exemplu, am avut peste 50% dintre participanți cu frică de recidivă a cancerului. Este o frică destul de pregnantă. Deci mulțumesc mult, Edi, pentru întrebare. Am vrut să evaluăm și această zonă a fricii de recidivă, dar, din nou, din păcate, nu am avut suficiente date. Deci am fi pățit același lucru ca și la partea de suicid, așa că am ales să o abandonăm. Teo, mulțumesc că ai revenit. Edi, sper că ți-am răspuns la întrebare. Mulțumesc. Partea de cercetare combinată cu computer science și terapia pură, lucru... ok, am înțeles, m-am gândit eu că la asta te-ai referit. Și terapia pură, lucru cu pacienții. Era o întrebare mai subiectivă, nu neapărat legată de subiectul de astăzi. Mulțumesc foarte mult pentru această întrebare. Eu sunt un om al oamenilor, deci îmi place enorm de mult partea de terapie și partea de intervenție, de lucru cu omul. Dar cumva mi-am dorit întotdeauna și partea de cercetare, pentru că consider că prin partea de cercetare pot să ajut oamenii care sunt de interes pentru mine. Deci răspunsul ar fi ambele, dar e destul de solicitat să le faci pe ambele în același timp. Dar mi-a plăcut mult întrebarea și îți mulțumesc mult pentru ea. Cu mare drag. Dacă mai sunt și alte întrebări, le aștept acum. Dacă nu, m-am simțit minunat să fiu aici. Și mulțumesc pentru toți cei care au dat un feedback sau au interacționat cu mine sau mi-au spus că merge, nu merge ceva și sper să vă reușească tot ceea ce vă doriți. Mulțumim și noi foarte mult pentru prezență și pentru prezentare și sperăm că o să ne auzim și la anul pentru o eventuală colaborare. Și dacă puteți să-mi trimiteți prezentarea pe mail ca să le trimit mai departe participanților. Da, o să-ți o dau ție și o să o dai mai departe. Olivia, doar după ce adaug și partea de referințe, ca în cazul în care sunteți interesați să puteți merge și în zona aceea, cu mare drag.
Bine, Perfect. o zi Mulțumesc frumoasă. foarte mult. O zi frumoasă. Pa, pa. La revedere. La fel, la revedere.